Vă prezentăm aparatul de radio Texan PL398 MP. Pachetul conține un cablu cu două jack-uri de 3,5, un aparat pentru a încărca acumulatori în cazul în care se folosesc acumulatorii în loc de baterii, o pereche de căști originale Texan, usa aparatului cu fermoar și, bineînțeles, aparatul în sine. Aparatul suportă atât radio cât și card. Bineînțeles, un manual, dar este în limba chineză. Avem și varianta PDF în engleză. Haideți să vedem aparatul. Ca și dimensiuni, având două difuzoare, este puțin mai mare. Am aici și un 310. Uitați-l ca și dimensiuni. Eu încerc să-l focalizez așa. Practic, au micșorat puțin display-ul, au pus butoanele butoanele din panou, au pus sub display și practic mai avem încă un difuzor. Aparatul funcționează cu 3 baterii AA. Aici avem și un suport pentru a fi pus într-o poziție care să ne convină mai mult. Produsele sunt originale, direct Texan, aveți pe spate și holograma. De aici se pune cardul de memorie, de aici se poate comuta MP3 radio, adică de pe card pe radio, de aici next, play, practic de aici se coordonează partea de MP3. Haideți să vedem cele 3 baterii. Ok. Haideți să introducem și un card. El are un sistem, uitați, cu partea cu chipul către interior. Deci acesta este chipul. Are un sistem cu fixare. Ok. Haideți să-l pornim. Încercăm un 106. Sau să se ducă unde tu zici că o să se ducă. Și atunci ar trebui orice cerere dublată de niște motive pentru care te crede. Și de niște dovezi clare și de un plan clar. Putem să afișăm în loc de temperatură puterea semnalului. Avem aici alarmă, posibilitatea de a schimba FM, AM. Haideți să vedem și ce benzi suportă acest aparat. FM 87 stop, medii, lungi și unde scurte. Totul se coordonează din panoul central. Pe lateral avem 3 mufe, FM și scurte în cazul în care folosim o antenă externă, line-in în cazul în care conectăm un alt aparat pentru a asculta în acesta, căștile și mufa pentru încărcare dacă folosim acumulatori. În partea de sus avem posibilitatea de a bloca luminozitatea, light și snows. Pe lateral avem un buton de volum și un buton pentru a schimba posturile. Ok, haideți să comutăm și pe card. Am strâns antena pentru a ne fi mai ușor. De aici s-a aprins MP3. Și aici avem posibilitatea de
dau următoarea melodie sau cea dinainte, play, pauză. Calitatea sonorului este una super, mai ales că are două difuzoare, se aude altfel, clar. Ok, haideți să revenim la radio. Și îl pornim. L-am închis eu din greșeală. Recepția acum un post de radio din București, dar la o distanță mult mai mare, cu antena închisă. Suportă și, dacă nu mă înșel, și o secundă să verific aici pe caracteristicile aparatului. Da, are DSP, scrie și pe el, Digital Signal Processing. Și aici avem toate performanțele lui. ATS, automatic, salvare automatică a posturilor, termometru, suportă încărcare USB, gama de frecvențe, MP3, sleep auto sleep, să-l pune să se stingă la un anumit timp. Acesta este PL398 MP de la Texan. Și acesta este 310-le. M-au întrebat multe persoane ce diferență ar fi între ele ca și dimensiune. Uite că le-am pus acum unul lângă altul. Mai bine așa. Ele sunt aliniate aici. Deci, practic, intervine boxa suplimentară. Ele au aceeași înălțime ca și grosime. Este 398 un pic mai gros și antena este mult mai mare. Vă mulțumesc pentru vizionare. Toate cele bune!